Acest proiect de restaurare are 80 de pagini pentru aceste 4 vitralii. Prima dată se prezintă în general istoricul bisericii, după care se analizează în general vitraliile bisericii, se specifică locația lor în biserică. În general se trec în revistă cele 4 vitralii care urmează a fi restaurate după tematica și cu mici detalii despre ele, locația lor în obiectiv, autorii vitraliilor, în acest caz Walter Gedeon și Ligeti Sándor, după care se trece la analiza detaliată a fiecărui vitraliu. Starea de conservare în general a lor, tematica vitraliului cu câteva cuvinte, în cazul de față Sfânta Francesca, un desen confecționat de noi al nervurii de plumb a vitraliului, făcut pe calculator după pozele frontale, care sunt folosite la acest studiu, au fost făcute din dronă, adică au fost făcute perpendicular pe vitraliu la fiecare înălțime și folosind aceste imagini am putut confecționa acest desen al șinei de plumb a vitraliului. Se specifică dimensiunea ei, releveul șinei de plumb, cum am specificat și aici, și atunci vin trecute în revistă problemele care le prezintă. Fișa de identificare a tipurilor de degradare a vitraliilor ce urmează a fi restaurate, fisuri, crăpături, alte lacune, lipiri cu bandă adezivă, crăpături, cum am precizat și la desfacerea vitraliului, aici au fost parte cu piatra, ulterior beneficiarul le-a lipit ca să nu sufle vântul, le-a lipit cu scoci, sticla ieșită din șină de plumb, deoarece ea s-a lăsat, degradarea kitului folosit la etanșeizarea lor, care a căzut în timp și astfel s-au iscat anume crăpături, depuneri aderente pe suprafața ei, ceea ce am prezentat la spălarea componentelor de sticlă pe care le-am îndepărtat și acestea toate sunt înainte catalogate și trecute în proiectul de restaurare și se specifică propunerile de tratament cu toate fazele ce vor urma a fi executată. Ca de exemplu, șina de plumb se va înlocui în întregime, se va asambla după tehnica vitraliului, cu șină de plumb cu profil de 6 mm, cositorit pe întreaga suprafață pe interior și la intersecții peste exterior. Se separe mostră de sticlă din zone specifice care prezintă deteriore pe stratul de grizai. Analiza va sta la baza alegerii procedurii de conservare și curățire. Se poate folosi o procedură cu un amestec fin de apă și săpun, cu care se poate spăla, asta după o analiză chimică a anumitor bucăți specifice ale vitraliului. Și tot acest procedeu îl vom urmări noi în decursul acestui film. Degradarea șinei de plumb, vechimea panourilor, am vorbit adineaori la desfacerea șinei de plumb despre fenomenul de oboseală a metalului, despre alte factori meteorologici sau de natură fizică care pot deteriora șina de plumb existentă. Ea va fi înlocuită în întregime în cursul acestei lucrări. Și după ce se specifică și se detaliază toată intervenția pe care o va urma acest panou vitrat, se trece la următorul, la vitraliul 2, unde la rândul ei tot așa va fi analizat ca și istoric, ca și desen al nervurii de plumb și astfel pașii ce urmează, aici de pildă avem o bucată foarte mare lipsă care va fi înlocuită în întregime, deoarece aici a ieșit un horn, se specifică și pe desenul vitraliului. Am filmat-o și la demontarea această parte cu roșu, care e o parte cu risc super ridicat și lipsă practic. Aici este un horn și o bucată brutală de beton care trece prin vitraliu, cu bucăți de beton lipite peste sticlele vitraliului. Se află deja în atelier acest ochi de vitraliu. Se specifică și modul de înlocuire a elementului lipsă, ceea ce când o vom face, o vom specifica în detaliu. Aici este porțiunea care va fi înlocuită în întregime deoarece lipsește, dar precum vedem, am făcut deja și o simulare, deci dacă tragem aici la mijlocul vitraliului un ax de simetrie, atunci practic este simetric cu ce se află în partea stângă deja existent. Deci, practic, noi vom reconstitui, am și reconstituit pe calculator bucata care trebuie să o confecționăm, o vom printa la scara 1:1 și începând de la axa de simetrie, de la linia de mijloc, o vom construi în partea aceasta din nou. O vom arde, așa se va arăta desenul șinei de plumb la produsul finit al acestui registru al vitraliului. Dar această operațiune o vom urmări mai îndeaproape când în diferite faze vom ajunge la ea.